Din start am fost impresionat de aceste mini-căsuțe. Am petrecut mai mult timp prin căutarea, prin planificarea căsuței noastre. Am dat seama că din aceasta o să facem un business și nu numai o singură casă o să construim pentru noi, ci vrem să construim și pentru alți oameni. Căsuțele sunt construite în 80% din lemn. Încercăm să fim chiar cât se poate de natural și să folosim materiale cât se poate de natural. După fiecare căsuță construită, noi replantăm, simbolic replantăm copacii pe care au fost tăiate ca să putem construi căsuțele. Paralel, lucrăm la 4 căsuțe. Nu vrem să tragem după noi cablurile peste tot în casă, pentru că îți dai seama, într-o astfel de casă mini lucrează deodată și 10-15 persoane. Deci dacă toată lumea vine cu cablurile lui, atunci o să fie un haos adevărat. Folosim foarte multe unelte de mână. Punem accent pe mașinile care sunt dotate cu acumulatori, cu care putem să lucrăm și în condiții în care nu avem electricitate deloc.